Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod de acest videoclip, în acest episod vom juca Minecraft. Ne vom juca Minecraft, suntem pe lumea abonaților. Suntem pe lumea abonaților, vă promit că o să facem și un SMP. Deci dacă strângem un abonat, 2, 3, apar câte abonați dorim. Nu, dacă strângem 10 abonați, vom face un SMP. Deci vom face un SMP dacă suntem 10 abonați. Cred că facem un SMP. Și la 50 de abonați, care dacă reușim să facem 50 de abonați, perfect. Deci la 50 de abonați, o să facem live. Deci o să ne vedem pe live la 50 de abonați. Deci la 50 de abonați o să ne vedem pe live. Vă rog frumos să veniți pe live. Deci că împreună vă pe chat. Da. Ce mai ziceți? Oameni buni. Acum am uitat pe Minecraft. Luăm așa niște lemn. Deci, nu. Eu sunt începător pe YouTube, adică nu sunt cel mai bun pe YouTube, nu știu să joc, nu știu să fac pe YouTube, adică apar ce vă place să postez, ce nu vă place. Eu postez ce pot, cât îmi duce, că în fața cu cine nu știe, cine că nu știți, cred că nu știe nimeni. Eu acum fac videoclipurile astea, le fac pe un laptop. Am un laptop aici care este conectat la un monitor și cu asta fac. Am un fel de setup. Am și căști, dar că nu le folosesc, asta e problema. Pentru că nu știu dacă trebuie neapărat căști. Ok. Sper că vă place. Dacă vă place videoclip, sper să vă placă, că dacă vă place, sper să vă placă. Dați voi un like, subscribe, așa că nu vă doare mâna sau... Dacă nu vă doare mâna, stați acolo, să dați videoclipul așa un pic în jos. Până scrie subscribe pe canal acolo și dai pe acel buton, după aia dai pe acel buton și apoi apeși clopoțelul și îl activezi pe toate, tot clopoțelul îl activezi. Și mai dai și dacă ești un om pe bune din educat, mai dai și un share să fie așa. Și da, toți prietenii la familie, la vecini, să se aboneze toți. Sper că vă place contentul. Momentan nu am o cameră din aia cum au youtuberii ăia mari, adică de exemplu, nu am placă video RTX 4070, deci dacă îți voi cam asta placă. Eu în momentul de față am 80 de FPS pentru că filmez. Dacă nu filmez, să mai tare, dacă nu filmez, am 200 de FPS pe laptop. Deci, ca să înțelegi, dacă nu filmez. Dar dacă filmez, am... Asta am spus. O să facem acest doctor de vreo câteva minute. Deci, n-am. Să culcăm. Deci, la acest episod m-am decis să curățăm toată zona asta și să facem o mică sesiune. Pentru că dacă nu avem căsuță, nu putem dormi. Deși partea asta o să fie o căsuță. Și hai să începem să construim. Aici să fie o ușă. Un ușel. Bun. Sper că vă place sper că vă place ce postez, contentul, ce postez și astea. Eu sunt începător, deci mai dați-mi și voi sfaturi, ce pot face, că nu știu. Deci, da. Mai ziceți și voi ce să postez. Nu știu, ziceți și voi. Postează. Știu că n-am notificările, adică nu cumva să veniți sau faceți ceva. Vă dau de exemplu friend pe TikTok, pe Discord.
Și după aia dați friend, vă acces și apoi tot începeți. Păi cum să spunem idei dacă nu avem notificările, dacă nu avem comentariile activate. Păi el aș activa doar că nu știu cum. Dacă aș ști, el aș activa pentru voi. Doar că singura metodă în care pot să activez notificările, că așa știu eu, nu știu dacă este altă metodă, este să setez acest videoclip că nu este pentru copii. Asta e singura metodă. Dar altfel dacă nu setezi așa, nu te Păi așa știu eu, v-am spus. În momentan am făcut baza foarte fain, pentru că nu putem să terminăm un episod de astăzi, dacă vreți face și partea a doua, în care la baza. Poate. Dacă nu terminăm nici în episodul 2, facem 3, 4, 5 și... nu știu. Vă rog frumos niște abonați avem. Vă rog frumos abonați-vă la canalul meu de YouTube ca să avem și un abonat, primul abonat să-l avem pe acest canal. Momentan nu avem abonați și este foarte nașpa că nu avem abonați. Și avem nevoie de abonați, pentru că dacă nu avem abonați, tot ce pot să spun dacă nu avem abonați este că nu are rost să mai filmăm. Asta este că, frate, scopul YouTube-ului este să ai abonați. Dacă nu ai abonați și filmezi, înseamnă că dacă tu filmezi și n-ai abonați, înseamnă că la abonații nu-i place ce filmezi. Asta e părerea mea. Dacă zic greșit, contraziceți-mă în comentarii. Dar dacă zic corect, e bine. Eu zic că zic corect, dar apar n-am. Dați-mi în comentarii dacă vreți. Nu mă deranjează. Bine, nu mă supără. Vreau să mă protejez, dar nu mă supără. Deci, da, băi, așa. Da, e un pic ciudat ca asta, deci... E că poate dai loc aici, dar da, mă rog. Dar cred că... Da, nu merge, nu. Nu merge cu vrei tu, frate. Asta cu pe tot aici, să nu pară că e lemn. Uite, și să te pun. Sper că vă place această serie. Deci, da. M-au auzit bine, m-au auzit clar, eu sper. Că așa e mai bine să te auzi clar. Nu știu cum. Deci am pus la prește mâncare. Avem și un server de Discord, o să vă las link-ul în descriere, bine o să-mi dau seama cum pot să fac ca să meargă link-ul, ca să spun așa. Și o să las link-ul la serverul de Discord în descriere. Că trebuie serverul de Discord să întâmplă pe... Am un server de Discord, dacă doriți să undeva. Și la Discord e bun venit pe server. Cine n-are Discord, vă rog frumos să vă faceți dacă vreți să intrați pe... Doar dacă vreți să intrați pe serverul de Discord. Să facem un fel de design așa sau la nu știu. Bă, așa e cel și bă, așa. Prea mare nu-mi iese. Te vezi prea mare, este așa. Da, lăsăm așa, nu o lăsăm așa. Nu știu să las. Eu vreau să las așa, de bine. Să pună, trebuie să pune așa și... Gata, finally, ok, și gata, l-am rezolvat. O să vedem aici chestiile, că să le duce de aici. O să mai mărim asta, cred că o să spargem aia, că nu trebuie să avem lemn acolo, că n-avem loc ca să facem. Trebuie să le spistăm aici. Pentru că am pus lemnele astea.
arc. Nu. Deja am făcut aici loc. Casa. Sper să vă placă episoadele tale de Minecraft. Am făcut un episod de Minecraft, doar că am văzut că prea este o... Hai, pentru că n-am vizualizat. Hai, vă rog frumos să ajungem la suma de... Apar am 100 de abonați, 1000 de abonați. Strângem cât mai mulți. Dacă vă susține din partea voastră, înseamnă că vă place. Dacă nu vă susține, înseamnă că nu vă place. Strică treaba! Dar uitați-vă cum e mai loc, e perfect. Așa lăsăm, nu știu. Da, așa lăsăm, așa lăsăm. Uite, o perete las, lăsăm așa o perete. Lăsăm așa o perete. Lăsăm așa o perete. Dar avem loc, deci să zicem că lăsăm așa o perete. Bun, acum, hai să facem aici la intrare. The mini design. Dacă iese. Dacă mi iese. Cred că mi-a ieșit. Nu știu dacă mi iese. Să văd dacă pot să fac. Niște slepuri. Asta cu niște carte. Perfect. Ce să fac și eu design la acea intrare. Pentru că îmi place cum am făcut design-ul, da, încerc să mă chinui și eu, mă chinui și eu cu pot. Nu se poate. Nu avem sticuri. Perfect. Mă chinui și eu cu se poate pe aici. Perfect. Bă, merge, dar că să ne facem niște astea, să se progresăm. Imediat putem să... Trebuie să facem câteva aici, să avem. Facem... trebuie... Bun, ia zi de designul ăsta, ia zi-l. Ia bate-l. Bate designul ăsta, fii atent. Bă, eu mă chinui cum pot, eu știu să fac designul. Acum ce să fac ca să fie fain. Mergi, tu mine mi-a place, bă, nu. Mă duc la somn. Bun. Sper că îmi place videoclipul. Bun, aici vreau să facem o insulă, doar că aici și să facem o insulă ca să pescuim, o să încerc să facem pescuit.
Doar că asta o să facem în episodul viitor, în episodul care va urma după acesta. Deci ne vedem la următorul episod. Pa, pa!